Chiar recunosc public că îmi doresc să fac terapie în continuare, pentru că și eu am suferit de toate lucrurile astea și uite, am descoperit acum că încă sunt nerezolvate și cei care sunt în jurul meu, în cercul meu intim, știu că am suferit foarte mult, de exemplu, de sindromul impostorului. Mi se părea că nu valorez destul, că ceea ce fac eu nu e atât de wow, că lasă că sunt alții care fac mai bine, că mi-e rușine să zic că eu am făcut asta sau că a fost ideea mea. Și mi-am dat seama că lucrurile astea trebuie reglate prin terapie, pentru că nu e ok, că ele și-au rădăcina, că am mai studiat și eu acum, că na, au mai ieșit cărți și am mai citit un alta ca să văd de unde porneau lucrurile astea. Le-am identificat. Acum trebuie să le repar. Și recunosc public că eu vreau să fac terapie. Salutare și bine ați revenit la Open Mind Podcast. Ne aflăm și astăzi în Centrul Social de Psihoterapie și urmează o discuție cu o persoană pe care eu, cu o personalitate pe care eu o admir de ani de zile, alături de care cu siguranță și voi ați râs probabil cel puțin o dată, poate chiar ați și plâns alături de ea, minunata, inconfundabilă Paula Chirilă! Mi s-a blocat creierul. Ai, Vero, dar am jucat în film împreună. Așa este. Adică mie e foarte greu să... Adică e ciudat când văd că oamenii se raportează într-un fel la mine, dar e și normal să-mi și uite numele, adică nu am aroganțe de genul ăsta. Doamne, dar nu ți-am uitat numele, efectiv mi s-a blocat creierul, pentru că mi-am dat seama, efectiv, în secunda aia, în momentul în care vorbeam despre tine, mi-am adus aminte cât de mult te admiram, încă de mult de dinainte să te cunosc, de dinainte să o cunosc pe fetița ta. Ești întotdeauna o prezență vie și plină de viață și bunătate și generoasă. Mulțumesc. Oricând m-am întâlnit cu tine, am simțit din partea ta căldură și prietenie sinceră. Mulțumesc frumos, mulțumesc mult. Îți mulțumim mult că ți-ai luat din timp și că ești astăzi alături de noi. Știu că ești foarte ocupată, ai foarte multe spectacole. Felicitări! E într-adevăr o perioadă destul de aglomerată. Imediat după asta merg să mănânc ceva și fug la spectacol. La spectacol? Da. Ce spectacol ai azi? Am Marea Înghesuială la Sala Dales și e sold out și mâine am la Palatul Copiilor și tot așa. Și prin țară mergeți, și prin țară mult, da. Mult. Uite, eu încep de obicei interviurile mele cu o întrebare, așa, care ne duce direct la începuturi. Mă rog, aproape de începuturi. Așa. Ce voia Paula să se facă atunci când era mică? Angela Similea voiam să fiu. Mi-am dorit să fiu Angela Similea pentru că, bine, cu mintea mea de copil, o admiram foarte mult. Mi se părea cea mai frumoasă femeie din lume și acum e o femeie absolut superbă și avea așa o aură magică și avea toate calitățile pe care le credeam eu că trebuie să le aibă o femeie. Era frumoasă ca o zână, că așa era, elegantă, diafană, cu o voce frumoasă, cu o prezență incredibilă, era adorată de toată lumea și eu zic, eu când o să fiu mare, eu ca ea vreau să fiu. Și asta mi-am dorit. Că ți-a ieșit. Da, mă rog, mi-a ieșit un pic altceva. Mi-aș fi dorit să cânt. Adică în ideea asta că îmi și doream să cânt, doream să mă fac cântăreață, dar tata s-a gândit mai bine și a zis nu m-a lăsat să dau la școală populară de artă și să fiu cântăreață din motivele pe care le avea el. Dar tot ți-ai făcut tu treaba până la urmă. Mi-am făcut eu drumul meu. Da. Ai scos-o unde ți-ai dorit până la urmă. Exact. Cum era Paula, fetiță, copil? Eram destul de băiețoasă în anumite momente, adică ca orice copil. Făceam năzbâtii, mă cățăram, mă urcam în copaci. Dar pe de o parte. Pe de altă parte eram și fragilă și fricoasă, nu aveam încredere foarte mult în forțele mele și poate o să ajungem acolo dacă toți suntem la un centru de psihoterapie, că multă vreme am trăit cu sindromul impostorului, că părinții noștri și nevrând să dau vina pe ei, nu aveau școala asta a parentingului modern în care trebuie să-ți încurajezi copilul, indiferent ce face, că a făcut o mărgică, că a făcut un diamant, trebuie să-l încurajezi. Și erau și ei preocupați de grijile alea și n-aveau timp să mă încurajeze pe mine sau nu știau. Știi? Și eram și, ca să revin, eram și vulnerabilă și fragilă în același timp. Dar năzbătioasă.
năzbâtioasă, făceam tot felul de boacăne, ca orice copil sănătos și normal la cap. Care alerga în, Oho. da, liber. Dar câte am făcut. Doamne, m-am dus într-o iarnă pe un lac, mă rog, la strand. Înghețase strandul și să mă dau cu patine cu gheață, ca să înțelegi ce făceam. Și m-am dat pe gheață cu patinele și nu am coborât când trebuie, când am trecut pe sub un pod și mi-am spart capul, am dat cu capul de pod. Am ajuns acasă plină de sânge, m-au dus la spital, m-au cusut. În ziua în care mi-au scos firele, mă jucam cu fratele meu prin casă și am dat cu capul de tocul ușii și mi s-a desfăcut operația. Oh, Doamne! Ca să înțelegi ce fel de copil eram. Plină de energie. Fantastic! Da. Dedicată în tot ce făceam. Făceam Pasionată. pasionat. Era o persoană, nu știu, care îți ghida așa cumva universul copilăriei sau la care te raportai cel mai mult? Poate unul dintre părinți sau bunici? M-am raportat foarte mult la bunicul și la mama. Ok. Ei au fost figurile centrale, dacă vrei. Eu și tata, dar tata era undeva, Dumnezeu să-l odihnească, era pe locul 3, dacă vrei. Că bunicul stătea mai mult cu noi, avea grijă de noi, părinții fiind la serviciu, și el era un om tare hâtru, foarte vesel și un autodidact. Studia în fiecare zi Biblia, învățase să scrie singur. Și tot timpul ne povestea lucruri și ne dădea pilde și ne învăța și era un om extrem de bun, foarte vesel, un bărbat foarte frumos și foarte generos. Era așa ca un bunic din povești, dacă vrei. Frumos. Avea părul alb și niște ochi albaștri cu un albastru ireal, pe care nu l-am mai văzut de atunci nicăieri la nimeni. Așa o culoare, un albastru bleu spre gri, ceva absolut fabulos, fantastic, da. Care a fost, crezi tu, cel mai frumos sau cel mai puternic lucru pe care ți l-a lăsat bunicul tău? Mă refer, nu știu, ca o învățătură sau ca un sfat? Sau... Mi-a lăsat multe bunicul. El era un om tare bun și extrem de generos și foarte îngăduitor cu oamenii. Și chiar și când se supăra pe oameni, se supăra pe jumătate, așa, într-o glumă, adică nu se supăra definitiv. El suduia. Așa zicea că l-am suduit. Păi, mamii lui, mai zicea el vreo 2 mărunțele în barbă, după care hai să bem un șpriț, un pahar de vin și să cântăm. Și începea să cânte și trecea și supărare, trecea tot. Adică nu ținea supărare. Okay. Și cred că asta mi-a insuflat la el, că nu trebuie să ții supărare definitiv. Rare ori, adică am momente și cu anumite persoane la care dacă s-a produs un fel de supărare, dacă am simțit că am fost trădată, acolo nu mă mai pot întoarce. Dar în rest nu sunt omul care să țină supărare, mă recompun imediat. Fantastic, iată ce cadou frumos. Și sunt curioasă relația ta cu umorul, unde a început, pentru că ai un umor ieșit din comun, adică nu e la îndemâna oricui și sunt curioasă dacă te-ai gândit vreodată cum de s-a dezvoltat. Cred că vine în primul rând din familie, pentru că la noi, din câte îmi amintesc, la începuturi, când erau toți bine, erau niște chiolhanuri pe la noi pe acasă, veneau tot felul de prieteni de-ai tatei și se petreceau niște chestii acolo, chefuri până dimineața și se râdea mult, se și consumau diverse licori, dar era veselie și era în bună dispoziție și tata era un om tare vesel, până la un moment dat, până când n-a mai fost. Dar era un om tare vesel, uite, n-a găsit, pe vremea aia nu erau centrele astea de psihoterapie, care să găsească ajutor și să își poată reveni din depresia în care probabil căzuse la un moment dat și noi n-am observat. Și după aia bunicul la fel era un om tare hâtru și mai apoi oamenii cu care m-am întâlnit. Că am avut niște întâlniri definitorii în viață, care cumva m-au transformat și am început să văd lumea într-un fel. Adică eu cred că dacă mulți dintre oameni ar vedea lumea și întâmplările așa cum le văd eu, lumea ar fi mult mai frumoasă și ar trece mai ușor peste greutăți. Ia fă-ne un instructaj, că sunt foarte curioasă. Aveam un prieten care trecea prin niște momente foarte grele și efectiv nu lua lucrurile în serios.
spunea, domnule, viața și așa e destul de grea și lucrurile trebuie să aibă importanța pe care le-o dai. Și nu le dădea importanță, adică nu se încărca cu ele și nu gândea, nu anticipa, să spunem, domnule, așa, după asta se va întâmpla ceva foarte rău. El lua lucrurile așa cum erau, pas cu pas. Domnule, acum s-a întâmplat asta, n-are sens să mă supăr pe ceva ce încă nu a venit. Să proiectezi. Să proiectezi o supărare și să mă supăr în avans. El lua și trecea cu zâmbetul pe buze, poate, sau poate cu un zâmbet amar, trecea peste greutățile astea. Și apoi a fost întâlnirea cu niște colegi de la teatrul din Oradea și din Satul Mare, în care am intrat prima oară într-o trupă de umor. Și atunci am învățat ce înseamnă umorul, cumva cum se dă o replică. Pe partea tehnică. Pe partea tehnică. Le aveam în mine, că altfel nu m-ar fi luat. Lucrurile le conțineam, încă doar nu eram conștientă de ele. Și apoi a fost întâlnirea cu Divertisul, unde am trecut la alt nivel și tot așa și tot așa. Am învățat de la cei mai buni. Deci ai spune cumva că felul în care privești tu lumea e în momentul prezent. Da. Adică te raportezi la ce se întâmplă acum și la cum poți să reacționezi. Exact, mă raportez la ce e acum și nu mă axez neapărat pe ceea ce, Doamne ferește, se poate întâmpla sau pe ceea ce simt. Da, dacă e ceva, o supărare, mă ține un pic, îmi ling rănile, dar imediat, ca să-mi ocup mintea, mă focusez pe soluții. Dom'le, bun, s-a întâmplat asta, e un necaz, dom'le, hai, nu stăm și jelim o viață, că viața e scurtă. Hai să căutăm soluții, să vedem cum putem să ieșim. Și în felul ăsta îmi canalizez atenția spre căutarea de soluții și mai puțin spre a-mi jeli destinul. Că teatru antic s-a făcut, se jeleau pe vremuri, își pierdeau vremea cu chestia asta. Prefer mai degrabă să mergem înainte, să-mi găsesc forța de a depăși situația asta. Așa a fost dintotdeauna? Sau a fost un proces până ai ajuns aici? Adică nu, cred că a fost un proces. Când eram copil nu știam să gestionez lucrurile astea și mă retrăgeam când era ceva care mă supăra, mă retrăgeam într-o cameră și plângeam. Dar, fie și în camera aia, îmi promiteam că peste ani, când o să fac eu 18 ani, atunci o să fiu puternică, o să fiu matură, majoră și o să pot eu să iau o decizie și să acționez și să răspund ca un om mare. Și ai făcut asta? Da. Mi-am construit forța și la 18 ani când m-am întâlnit cu o situație grea, să zicem, așa în viața personală și i-am spus omului în față exact ce gândeam. Și ăla a fost primul moment în care ai simțit că... Și atunci mi-am simțit că mi-am luat viața în mâinile proprii și că sunt puternică și că nimic nu mă poate lovi. Și chiar dacă mă lovește, îmi revin foarte repede. Am forța necesară să o fac. Spuneai mai devreme de situația cu tatăl tău și de faptul că probabil că a avut o depresie pe care nu ați observat-o la timp. Da. Te-a făcut situația asta să fii puțin mai atentă la sănătatea mentală în general? M-a făcut și asta, m-a făcut și momentele de după moartea tatei și de după moartea bunicului, în care intrasem s-au întâmplat așa cumva, fără să am timp să le gestionez. Le-am luat, am rezolvat ce era de rezolvat logistic și nu m-am ocupat de mine. Și după aia, după ani, mi-am dat seama că încă nu trecusem peste momentele astea. Nu jelisem cât trebuia. Adică doliul nu a fost doliul la mine, că nu am avut timp. Și asta și-a pus amprenta. Că are și doliul ăsta niște etape. Că am mai căutat după aia, zic, ce se întâmplă cu mine? De ce reacționez așa? De ce sunt permanent? E acolo un buton pe care dacă îl apăs, se declanșează lacrimile sau tristețea. Și mi-am dat seama că e foarte importantă terapia. Foarte important. Datorită acestor situații ai încercat terapie? Da. Și am ajuns la terapie. Eu, într-adevăr, fiind foarte un om care s-a bazat întotdeauna doar pe propria persoană, am ajuns la terapie, am văzut cum e, mi s-a părut fascinant.
Bine, și ușor arogantă eram pe vremea aia. Aveai credința aia că ce poate să mă ajute terapia, exact, nu? exact. Da. Că fac eu, că dreg eu. Am Da. fost, mi s-a părut fascinant și am zis, aha, deci așa e terapia. Mhm. Zic, bun, păi atunci înseamnă că pot să o fac singură. Și am tot lucrat cu mine. Bine, pe partea cu doliu nu cred că am reușit, pentru că încă e o sensibilitate acolo și asta o recunosc public fără să-mi fie rușine, că nu e o rușine să jelești după cineva drag. Și mi-am dat seama nu de se curând. termină toată viața. Chiar ieri mi-am dat seama că Așa. încă nu am trecut peste chestia asta. Da, eram cu iubitul meu în mașină și mi-a povestit de niște lucruri și de o personalitate care mulțumea unei mașini, unui brand de mașină, că filmând cu mașina respectivă a reușit să ajungă la spital la tatălui care era pe moarte, că dacă nu ar fi mers cu nu știu câte sute de kilometri în străinătate pe autostradă, nu l-ar fi prins în viață. Și în momentul ăla mi s-a declanșat, știi, și m-a dus înapoi în trecut și am retrăit tristețea pe care am simțit-o și pe care încă se pare că o port acolo. Da. Și a fost nevoie doar de o atingere ca să accesez zona aia, pe care o credeam rezolvată eu. No. Și că întreabă lumea și cum ai trecut peste, știi? Cum treci peste? Și mie întotdeauna îmi vine greu să nu treci peste, e ca o gaură care există acolo, pe marginea căreia mergi. Eu îi zic, știi cum îi zic, că nu treci peste, e ca o cărămidă pe care o porți tot timpul în buzunar. E cu tine acolo. E cu tine acolo, înveți să gestionezi viața cu această situație. Sau ca o rană și înveți să te ferești, știi, de lovituri. Dar când te prinde cu garda jos... Te prinde și trebuie să o lași, n-ai ce să faci dacă poți și ai timp. Dar aș vrea să mai povestești puțin cum a fost mai exact procesul, cum ai găsit un terapeut, cum te-ai convins să te duci, adică... M-a convins o prietenă care fusese la terapeutul respectiv și mi-a zis, măi, este foarte tare, Doamne, dar m-a ajutat, că am rezolvat niște lucruri. N-am intrat în intimitatea ei, doar că mi-a povestit și era super fascinată, că e foarte bun și nu știu. Zic, ok, păi atunci înseamnă că trebuie să mă duc. Așa, și după astea s-au întâmplat, am zis că hai să rezolv 3 lucruri dintr-un foc. Și s-a întâmplat după ce am divorțat. Și zic, hai că dacă mă duc acolo, rezolv și partea asta. 1, 2, 3. 1, 2, 3 și gata. Și cumva mi-a răspuns la niște întrebări, dar cred că trebuia să fie acordat-o mult mai multă atenție și acum ieri am realizat, și ca să vezi ce coincidență. Cred că trebuia să acord mult mai multă atenție acestui lucru, că terapia nu e așa că se face, pui un pic de, cum să zic, lichid de la de acoperire. Gata, domnule, am rezolvat. Gata, am rezolvat, am șters, nu se mai vede. E acolo și trebuie reparat și reconstruit locul. Și asta doar se face doar în terapie. Și cred că ar trebui să reiau terapia în mod sigur. Și am fost la terapeutul respectiv, am discutat despre motive, despre aia, m-a pus să-i povestesc niște lucruri, știi, și tot adresa întrebări și tot eu răspundeam cumva, din discuție, nu era întrebare-răspuns, întrebare-răspuns, era așa un dialog care a curs super firesc. Adică și terapeutul a fost foarte drăguț, a stat mai mult decât trebuia, pentru că și eu, după cum vezi, când mă pornesc la vorbă, nu mă mai opresc. Adică ai timp sau nu ai? Nu pot într-o oră să-ți rezum viața. Și a stat mai mult cu mine și mi-am tot răspuns la niște lucruri. Și apoi am zis, ok, gata. Deci dacă mi-am căpătat răspunsurile astea, e bine, gata, sunt fericită. Eu, pe moment, am fost mulțumită. Știi? Și după aia am tot, iar îmi mai apărea ceva, iar îmi aduceam aminte de discuția cu terapeutul și spuneam, nu, păi a reieșit, gata, concluzia seriei a fost asta, gata, sunt vindecată. Se pare că mai trebuie un pic, că nu e de ajuns o ședință, că mai e de lucru. E un proces destul de lung și cu siguranță sunt curioasă, mi-a venit întrebarea asta în timp ce vorbeai.
Tu ai o fetiță, Carla, câți ani are acum? 16 E ani și jumătate. adolescentă! Da. Oh my God! Cum e? Cum merge? E minunat. E minunat pentru că rezonăm foarte mult și simt că are încredere în mine, pe de o parte. Pe de altă parte are și ea momentele, lucrurile pe care ea crede că le ține în secret, dar pe care le descoper sau le intuiesc. Dar nu sunt intruzivă. O las să îmi spună când consideră ea că e de spus. Mi-aș dori să am mai mult timp să petrec cu ea, din păcate, și asta mă doare mult. Că sunt atât de ocupată și am atât de mult de muncă încât tânjesc după zilele în care să fiu cu ea. Ajung noaptea acasă și mă duc să o pup în somn, că nu o văd. mai prins. Vorbim pe WhatsApp, dar detest WhatsApp-ul pentru că e ceva fără afect. Da. Nu poți să simți că te iubește sau că îl iubești. Poți să-i dai un emoji. Și atât. Da, rămâne acolo. Da, rămâne acolo. Nu poți să-i mângâi părul, nu poți să-i văd genele, nu poți să dibui dacă mă minte sau nu. E de ajuns o privire și îmi dau seama în ce stadiu se află. Dar e un copil absolut minunat și așa cum sunt toți copiii. Eu știu de când era mică, era o fetiță extraordinar de vie și curioasă și energică. Și superisteață. Superisteață, într-adevăr. Dar mă întreb, oare cum te-ai simțit tu sau cum ai reacționat dacă ar veni într-o zi și ți-ar spune mama, cred că am nevoie de terapie? Cred că aș merge cu ea în secunda 2. Adică eu, bine, îmi doream să mă duc cu ea la terapie. În primul rând am dorit să fac chestia asta și încă îmi reproșez că nu am făcut-o, dar am urmărit-o îndeaproape să văd schimbări. Dacă sunt schimbări în comportamentul ei din momentul în care am divorțat. Pentru că știam că asta o să-și pună cumva amprenta asupra, inevitabil își pune amprenta asupra copilului, dacă și-a pus amprenta asupra mea, dar apoi asupra ei. Pentru că, și cred că am mai povestit asta, dacă nu o spun acum, în momentul în care i-am spus că, uite, mami și tati nu se mai înțeleg, ei te iubesc foarte mult, noi te iubim foarte mult, Carla, dar uite, pur și simplu am decis că tati o să meargă să lucreze la Cluj, noi rămânem aici și cam asta se va întâmpla. În linii mari, cam asta i-am spus. Și ea, în momentul acela, ea n-a știut, că nu am aruncat vina pe nimeni, pur și simplu am anunțat-o că va fi o modificare. Și în momentul ăla a pus așa mâinile și zice, și eu acum pe cine să mă supăr? Oi, Doamne! Pentru că nu vedea niciun vinovat, erau două părți care se desfăceau, era ceva care funcționa bine și deodată n-a mai funcționat bine și ea nu știa din vina cui. Și eu zic, i-am spus, pe nimeni nu trebuie să fii supărat. Pur și simplu am considerat că așa e mai bine pentru noi și pentru toată lumea, ca să fim bine, noi să fim fericiți în continuare și așa, dar tati rămâne întotdeauna tati, mami rămâne întotdeauna mami și am insistat și am luptat foarte mult ca relația cu tati să rămână foarte bună. Foarte bună, chiar mă facilitez întotdeauna, știi. Și voi aveți o relație bună? Da, avem o relație ok, normală. De echipă. De echipă, așa, că trebuie când vine vorba de deciziile în ceea ce privește creșterea ei. Da. Deci dacă ar veni să spună că vrea la terapie cu... Da, aș duce-o ieri. Da, sunt de acord, aș face și eu pe lângă ea. Adică nu, chiar sunt de acord, încurajez asta. Da. Chiar încurajez, e mare lucru. Sunt foarte mulți oameni care ne privesc cu siguranță, care nu îndrăznesc să ceară ajutor. Și aici, Paula, dacă ai putea tu să le transmiți în mod direct un mesaj... Păi, în primul rând, uite, eu spun așa că dacă se strică mașina, mergi cu mașina la mecanic. Dacă te dor dinții, te duci la stomatolog. Dacă ți se face rău, te duci la medicul de familie. Dar dacă ți se întâmplă ceva în viață, traumatizant, mă rog, un necaz, de ce să nu mergi la un psiholog?
pentru că schimbările și modificările și, mă rog, ceea ce se întâmplă din punct de vedere emoțional sunt atât de subtile încât nu ne dăm seama, dar își pun amprenta definitiv pe tot restul vieții. Chiar dacă noi mascăm, disimulăm, că așa suntem obișnuiți, să purtăm măști sociale, să părem bine, să părem fericiți, toți suntem instagramabili, avem o viață excepțională, dar în spatele Instagramului jelim că avem o viață de 2 lei, că aia are mai mult, că aia e mai frumoasă, că ăla are nu știu ce mașină, că mama a țipat la mine când eram mică, că n-am avut curaj să fiu cine vreau eu să fiu, că mi-a fost frică să fac aia, că aia, că aia. Toate astea necesită un sprijin. Și ar trebui să facem asta și eu recunosc că acum, chiar recunosc public că îmi doresc să fac terapie în continuare, pentru că și eu am suferit de toate lucrurile astea și uite, am descoperit acum că încă sunt nerezolvate și cei care sunt în jurul meu, în cercul meu intim, știu că am suferit foarte mult, de exemplu, de sindromul impostorului. Mi se părea că nu valorez destul, că ceea ce fac eu nu e atât de wow, că lasă că sunt alții care fac mai bine, că mi-e rușine să zic că eu am făcut asta sau că a fost ideea mea și că sunt alții mult mai bine pregătiți decât mine și mult mai carismatici și există femei, Doamne, superbe, că eu sunt eu sunt acolo într-un colț, tot timpul mă făceam mică și mi-am dat seama că lucrurile astea trebuie reglate prin terapie, pentru că nu e ok, că ele și-au rădăcina, că am mai studiat și eu acum, că na, au mai ieșit cărți și am mai citit un alta ca să văd de unde porneau lucrurile astea. Le-am identificat. Acum trebuie să le repar. Și recunosc public că eu vreau să fac terapie. Și nu e nicio rușine să o faci, nu e nicio rușine să ceri ajutor și asta îți poate salva viața și ți-o poate regla de acum încolo. Poate fi începutul noii tale vieți. Ce frumos ai spus și o să aleg să încheiem cu această replică, poate fi începutul unei noi vieți. Da. Îți mulțumesc din suflet din nou, Paula, și te mai așteptăm cu mare drag, cu siguranță am mai putea povesti încă 3 ore de acum înainte, dar te lăsăm să pleci la spectacol din nou. Mulțumim frumos! Și eu mulțumesc și felicitări pentru tot ce faceți aici și încurajez pe toată lumea să vină aici la Centrul Social de Psihoterapie. Mulțumim!